Salve, v-am găsit la un episod din Roblox Titanic. De data asta cu un minigame care se cheamă Roblox Titanic. Dai punct zero, să lăsăm și link-ul în descriere în care poți să-i capitan și toate game pass-urile. Adică ăsta să ai un megafon pe spate, să movie maker, să faci un film, capitan, crew member, first class și ăsta eu le-am luat pe toate în acest minigame. Deci acum avem capitan. Bun, mergem la bridge. Bun. Hai, dăm și noi. Ne ia puncte, dar dăm. Bun. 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 Avem artificii. Hai să dăm artificii. Chiar dacă ne scufundăm. Bun. Trebuie să întoarcem în partea asta vaporul. El am artificii. Trebuie să întoarcem în partea ailaltă vaporul. Puțin. Și stop, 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 stop. Bun. L-am oprit. Ok. E ceva în față? Le-am făcut așa? Nu, nu e nimic. Dacă dă 3 înseamnă că e ceva în față. A dat 3 înseamnă că e ceva în față. Repede. Deci am putut sol. De blachet. Vrei să bem o cafea. Bun. Am pus și numele, capitanul, Titanic real. Bun, aici avem ușile de apă. Nu ne scufundăm, doar că hai să pun și eu asta de băși de salvare de urgență. Să le pun pe ăsta. Că oare asta înseamnă că e off? Sau înseamnă că că sunt șanse mai mari să ne dea și bărcile alea. Adică că e mai de urgență. Aici avem ușile de apă, dar dacă dăm click de zice că deocamdată nu trebuie închisă ușile de apă în acest moment, că nu le scufundăm. Bun? Bun? Tu întoarce acolo, chiar dacă nu e iceberg, da, întoarce să lovim un iceberg din cauza ta. Întoarce. Bun? Oprește-mă! Cred că a crezut că s-a dus la maxim. Îl întoarce. Ok, după că îl întoarce în partea corectă, în partea de întors. Bun. Trebuie să dăm așa. Așa tu? Bun, să dăm hornul, că e mai spre noapte. Iar hornul. Nu știu ce se ia din puncte, dar nu contează. Că ne ia din puncte, pentru că eu am deja toate. Bun, s-a făcut noapte. Și... ne lovim de iceberg din cauza ta. Bun, știu că am cumpărat un binoclu. Am cumpărat un binoclu. Închide asta de oamenii care se joacă, pentru că nu mă interesează. Eu am cumpărat un binoclu. Dar unde e? Ghiriu. Oh. Binaca. Bun. Eu mă uit cu binoclu. Pa. Iuliu. Bun.
Ok. Uite așa? Bă, e iceberg? Nu e iceberg. Hai să ne mai uităm o dată, că nu știu dacă nu e iceberg. Mai... Oh! Iceberg! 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 Iceberg, right ahead! Ăsta vrea să închide el roata traitorului. Ok. Repede! Fugi! Repede! Oba. Ia, din nou. Bun, întoarce, mai puțin! Cred că m-a lovit, nu? M-a lovit, cred că. Ăla vrea să închide ușile de apă. Nu vreau! Vreau eu să închid. Yes! Am închis toate ușile. The time entering the lock script and Titanic. Bun. I'll stop. Scris. Bun, acum dăm hard to port. Bun. Ia uzi, e hard to port. Bun, asta dă hard to port. Raport. Bun. Avem mulți capitani. De ce nimeni nu ne-a avertizat? Ne scrie pe stop. Deci doar două motoare. Da. Bun. Bun. Putem să și zburăm! Hai să zburăm! Zburăm pentru că am mult, nu știu cum. Ok, eu nu cred că nu se inundă. Și pentru a verifica că omul ăla a departe, mă duc chiar eu. Deci așa... Exploding. Ia, cântă muzică. Ia. Cine a făcut așa? M-a speriat. A făcut... Iară! Să vinăm să nu... Da.
și că nu ne scufundăm, doar că eu știu că ne scufundăm. E hartul port în amândouă părți. Aici e la port. Aici e la port. Da, e la port. Da? Mi se pare că am tot de 2 ori. Ok, sper să nu dureze mult scufundarea. Hai că deja e puțin scufundare. Bun. Setup de live boost. Pregătesc live boost-urile. Nu merge, n-a venit timpul. Ok, pun mesaj mare pe ecran. Deci ca să puneți mesaj mare pe ecran, vă duceți la SIDEC aici și vă duceți aici. Și aici vă selectați ori mesaj. Send a message to everyone in the server in this point. Bun, acum scriem calm down. I'm și pun o inimioară, care inimioara va fi asta. Attention all Roblox Titanic players. Calm, n-am scris bine. N-am scris bine chiar. Bun. Da, nu ne simțim dacă e. Da, nu ne simțim dacă e. Ne scufundăm. Da, ne simțim. Aparent. Dar de ce n-am scris bine? Că mă grăbesc. Sin, calm. Nu contează că sunt apă, că nu prea mor. Am scris că se scufunde să se calmeze. Așa, da. Sunt curios dacă e lift aici. Mi se pare mie să e ceva ciudat. De ce toate lifturile sunt la A? Că panoul ăsta cred că încă merge, nu? Nu? Adică nu cred că nu s-a stricat deja panoul, că nu are așa de multă apă. Are puțină apă, dar nu prea multă. E puțină. Deci trebuie să moare. De ce faci face? O să le așa. Când scrie sus că putem să dăm bărțile de salvare jos, eu o să dau multe bărți. Hai chiar. Bun, am uitat că nu trebuie să dăm partea aia. Gata! Putem să setupăm bărcile de salvare. Bărcile de salvare care nu le s-a setupat.
Deci s-au setapat toate băștile. Aoleu. Nu, m-am îndepărtat prea mult. Ok, cred că mă duc. Bun. Nu mai. Burici. Mai sunt bărți de setapat, că eu vreau să setapez măcar una. Nu mai sunt bărți de setapat. Așa că hai să dăm la manetă și să dăm bărțile de salvare jos. Ce rapid e în 2, că a mai venit unul. E bine câte 2, nu? E destul de simplu, văd că. Bun. Așa, mai duc. N-am reușit bine. Bun. Hai să fugim repede. Bă, l-a uitat o barcă de salvare, bă. Bă, a uitat o barcă de salvare, nu știu ce să zic. O să o dau eu singur. Cred că mai bine. Gata. Nu, acum să duci și la ea. Trebuie să dăm toate bărcile de salvare, să nu mai fie niciuna de pe vapor, dacă suntem capitan, nu? Bun. Eu merg cu el, că el mă ajută să dau toate bărcile de salvare jos. Bun, gata. Nu mai cred că și o barcă de salvare, nu? Nu, eu văd că el se duce pe culoare. Nu mai sunt bărci de salvare. Gata, nu mai. Era să cad. Iar, deci nu mai sunt bărci de salvare. Bun. Hai să mai întoarcem puțin de volan în partea aia, sau cum se cheamă. Bun. Reîntoarce maxim în așa parte, doar ca să mai văd cum se... Bine satisfăcător. Captain, poți să stai puțin? Captain! Ok, văd că nu vrea să stai. Partea asta e la maxim. Aici nu știu de ce nu ne las să intrăm, că am persoane care intră și am toate game-urile. Că le e gratis pe minigame-ul ăsta. Pentru că e Titanic 2.0, adică e o copie la el. Și ai tot ce ai în cel normal, doar că poți să iei Game Pass-urile gratis, ai Captain gratis. Care e cea mai bună chestie și se joacă pe un server destul de mulți capitani. Ok. Bun. Deja începe să vină apa la recepția de la clasa 1. Asta e recepția de la clasa 1. Scrie și sus de recepție room exploding, că recepția se inundă. Opa, mi se păruse că se oprea, dar nu se poate opri apa. Vine de jos, de aici. Aici e complet apă și de aici practic vine apa de la recepție. Bun, vreau să descopere mai mult, sper, ca să nu mai dureze atâta. Scufundă. Vă trebuie să mai trimitem un mesaj. Aici. Deci, Captain
Attention all Roblox Titanic players. Opa, mai trebuie să mai trimit care să scriu I'm Captain. I'm Captain. Am intrat printre! Nu știu cum am intrat. Iată. De ce se scrie așa? Capi. Și apoi după T I'm Captain. Attention all Roblox Titanic players. Ok. Știu de ce mi-am dat deja seama. Pentru că aveam ăla de pus de zburat. Deci că eu pot să zbor normal. Dar că ăla mă ține în aer. Să nu cumva să cad din aer. Deci că ăla mă ridic. De la anumit. Deci aici sunt doar camere. Deci cam oriunde intri sunt camere. Deci sunt camere pentru capitan, pentru că dacă mergi pe holul ăsta o să vezi, o să găsești aici unde e practic capitanul, de unde conduci vapor. Deci hai să mai întoarcem un pic, zic și eu, într-o parte. Acum să reîntoarcem înapoi pentru a nu se băga pe o parte. Bun. Bă, și ori dacă sigur sunt închise, e deja închisă, da. Cale. Da, am scris și eu. Mi-am dat seama. Cum am scris ca clamp down? Ce? Bun. Hai să vedem. Hai să vedem aici jos. Aici e. Bun, hai să vedem. Vă dacă. Asta am zis să zic. Vă dacă. Și ne scufundăm cam tare. Deci cam tare ne scufundăm. Apa a ajuns până acolo și încă crește. Bun. Like star. I don't like. Nu-mi place. Mr. What? Mr. What? Iau. Mr. What? What time? Mr. What time is it? Mereu mă întâlnesc cu unii care m-am mai jucat cu ei. De exemplu, s-a întâmplat cam de 2 ori să mă întâlnesc cu aceia care m-am mai jucat. Cam da, random. Apoi trebuie să ajung aici. Odată ce ajung de aici nu e bine. Întoarce maxim în acea parte. Mergem aici. E sigur nu. Așa că degeaba bine. E o muzica Roblox-ului. Uf. Bun, aici avem scăpare. Fugim pe aici. Deci de aici nu putem muri. Afară, deja intră în acea cameră. Ia uzi, uf. Cred că ar suna bine cu așa. Bun, eu fug de aici. Bun, dacă intrăm în camera asta și așteptăm.
apa. O să vedem că apa intră chiar și în cameră. Deci ăsta e cel mai mic detaliu și până și la detaliu. Attention all Roblox Titanic players. Hai să trimitem și noi mesaj. Mai avem timp. Bun, cred că mai puțin se va scufunda. Lăsite că e inundat, doar că eu știu că mai ai o variantă pe unde. Bun. Începe scările să prindă apă și toată lumea e speriată, toată lumea fuge, capitanii trag cu pistolul. Toată lumea e speriată. Murim! O să murim! Apoi a fugit repede pe scăcuri! Poate mai sunt bărci de salvare care să le dau eu! Unde-s bărci de salvare? Mai sunt bărci de salvare, da! Nu mai sunt! Azi mi-a scris un oran chiar, da! Bun, acum apa începe să ajungă aici. A scris la Titanic de aia. Titanic. Și apa începe să prindă Grand Staircase-ul de pe Titanic. Și acum începe dum și sticla de sus se sparge. Apa începe să intre și mai tare în vapor, că s-a spart sticla. Apa aproape a ajuns. Capitanii trag cu pistolul. Apa începe să ajungă pe acoperișul vaporului, mai mult. Oamenii fug. Nu-i problemă dacă cădem. Apa începe să prindă aproape tot. Nu se mai poate închide ușa că numai că a ajuns apa la mâner. Apa începe să prindă și gaura aia, care-i geamul. Apoi un capitan trage cu artificii și cu un glas de pistol și încă unul. Și încă unul. Apa începe să ajungă prea mult. Deja a prins tot Grand Staircase-ul, deja are prea multă apă. Și capitanul începe să fugă tare. Bucăți de nu știu ce încep să cadă. Liftul începe să se miște singur. Din cauza la ceva. A început să se meargă singur liftul. Liftul se duce singur în jos. Nu se știe de ce. Lumea fuge la lift că vrea să meargă pe el, înainte să se scufunde. Deja crede că nu mai are timp, așa că fuge în spate. Lumina s-a luat. Ce se poate întâmpla, zice el. Nu! Ce se poate întâmpla? Ce se poate întâmpla? Hai să ne uităm. Ce se va întâmpla? Cel mai probabil se va scufunda de tot. Nu? Și vaporul s-a rupt în două! Vaporul s-a rupt în două, a lovit mulți oameni cu ăla pe care iese fum, aproape a lovit o barcă de salvare. Vaporul s-a pus mai normal. Deci, ce bine. I-au crezut că nu se mai scufundă. Au dat încă unde ăsta. Au mai dat o artificie. E bine. Nu se mai scufundă. Hai să aruncăm și unde ăsta. În partea mea. Da, e bine. Nu?
Nu e bine, că vaporul începe să se ducă în spate. Bun! Vaporul începe să se ducă în spate, iar motoarele încep să iasă din apă. I-am zis că am toate Game Pass-urile. Am scris. Bun! Vaporul începe să se ducă extrem de tare în spate. Unele compartimente au început acum să reprindă apă. Care aveau apă, dar s-au dus. Vaporul începe să se scufunde prea tare. Se duce prea vertical, a ajuns apa în lifturi. Toate lifturile sunt prinse în apă, a intrat apă în ăla de rășire, sau care mai scoate fum. A cuprins partea de pe... Nu, a cuprins... S-a ridicat puțin din apă. Acum se vedea cum se ridica din apă. Vaporul începe să-i sară toată benzina din el. Din cauza la presiune, îi sare toată benzina din el. Aproape s-a terminat benzina din el. Apa a cuprins asta, m-a cuprins și pe mine. Și s-a scufundat tot vaporul. Și gata, filmul Titanic din Roblox. Ieșim. Deci cam atât a fost ca acest episod. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!